Salutare tuturor! Astăzi facem clătite. Adică eu o să fac clătite. Adică eu o să gătesc. Asta este pentru toți cei care au zis că eu nu știu să gătesc. Luați de aici. Așa, asta este tot ce o să ne trebuiască. Ouă. Stai, ce? De ce e spars? Lapte, ciocolată, zahăr, o tigaie și făină. Și o să mai avem nevoie de un vas în care să amestecăm totul. Doamne ferește! Am spars ouă, am pus făină, am pus zahăr și cam asta a ieșit. Amestecăm. Apropo, fac vlog pe YouTube, așa că nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube. Andreea Bostanica. De ce tigaia mea se rotește singură? Punem la cea mai mare temperatură, punem ulei. Prima clătită. Nu! Continuare pe Insta.